frig iarna, atâția bărbați care sunt răși în cap. Vă place, spuneți-mi, fete, vă place bărbatul? Bă, nu, să vă spuneți ce este, că se poate. După cum vă place că e nebărbierit. Fetelor le plac bărbații nebărbierit. Să pe oameni că e bine, cum? Eu personal găsesc asta oribil. Ori ești cu barbă, ori ești bărbierit în fiecare zi. Dar, ca la București, să nu se bărberească lumea decât o dată prin săptămâna asta, vă spun sincer, e unic în Europa. E unic în Europa. Chiar că recunoști atmosfera străzii, nu știu dacă e peste tot în țară, dar București e formidabil. Așa e moda. Acum a devenit moda și în Occident să fie bărbații așa cu barbă pe jumătate. Adică nu e nici barbă, nu e nici nerat, e pirat. E un bărbatul pirat. Mă rog, dar de gustul sectorului gust nu am discutat. Adică fiecare generație își are maniile ei și să nu pădem în păcatul de a zice că era mai bine înainte. Am să vă mai spun ceva, când mă întreabă cineva și culmea este, dacă ești istoric, lumea pretinde că vrei să știi și viitorul. Eu domnule Giuvara, ce credeți că se va, în veacul care vine, mi-aduc aminte, acum vreo 10 ani, m-a întrebat cineva de ce se va întâmpla, credeți în veacul ăsta, eu nu sunt Mafalda. Singurul lucru pe care vi-l pot spune e că veacul viitor, adică ăsta acum, al 20-lea, o să fie un veac de bărbuși. Și de ce vă spun asta? Fiindcă privind în istorie, să știți că există un ciclu, o regularitate destul de mare, o putem urmări de la epoca greacă și romană și până astăzi. În general, cam 100-150 de ani să poartă barbă până să rade și nu-ți mai poartă. Uitați-vă în Antichitate. Dacă l-ai pe Pericle, este cu barbă. Dacă sosești în epoca romană a lui Cezar, a lui ăștia sunt rași, dar nu multă vreme, că la vreo 3-4 generații după Traian, îi avem pe Adrian și pe alții care sunt bărboși din nou. În Evul Mediu la fel. Când se spune în poeziile populare faimoasa chanson de Roland a franțuzilor, Charlemagne la barbă fleurie, Carol cel Mare cu barba înflorită. Carol cel Mare, gravurele care n-au mai păstrat sau imprimate, era ras. Avea numai mustață, nu avea barbă. Și pe urmă iarăși a purtat barbă și iarăși a tăiat barba și din vremurile mai recente pe care le cunoaștem, gândiți-vă, mă gândesc la Occident acum, fiindcă la noi în Orient se întâmplă altceva, adică în lumea bizantină, ca să zic așa, purtatul bărbii avea alt tâlc. Era gradul de boierie, de pildă. Să știți că tinerii boieri nu aveau voie să aibă barbă. Ei aveau numai mustață până pe la 20 ani, după gradul pe care îl avea în boierie. Și pe urmă îi se dădea voie să aibă o barbă mai mică și pe urmă mai mare. Deci barba era după cum și pentru popi, în Biserica de Răsărit, era un semn de venerație, de bătrânețe respectabile și mai departe. Deci, dacă luăm Occidentul, în veacul al XVI-lea sunt bărboși, în veacul al XVII-lea încep să facă barba mai mică, au un fel de barbișor, de pildă, vedeți imaginile cu Ludovic al III-lea, cu cardinalul Richelieu, e barbișorul, pentru ca sub Ludovic al XIV-lea se ia din nou ras complet și tot veacul al XVIII-lea sunt rași frumoși. Ludovic al XV-lea, bărbat frumos, toată lumea e rasă. Și când ajungem la epoca romantică, 1830, să vezi cum strigă toți bătrâni, ce sunt bărboși ăștia, că nu dacă, nu știu ce. Adică cei care erau învățați de generații ca toată lumea să fie bărbierită, că asta este civilizat, au considerat că ăștia Alfred de Musset și alții romantici care aveau barbă, e un fel de sfidare. Deci încolo era moda și care s-a întins pe 100 de ani.
Până la război, în 1914, când au venit americanii, bărbieriți cu jiletca. Mai întâi că înainte mai era și problema. Eu am văzut cu bunicul meu, Trandafir Giuvara, era bărbos până când a fost ministru la Constantinopol. Am văzut imaginile când era la Constantinopol, era cu barbă. Pe urmă, când a fost ministru la Bruxelles, în timpul războiului, în 1914, era cu mustață. Și pe urmă, când îl țiu eu minte de la vârsta de 4 ani încolo, ras complet. Și de ce? Că era zgârcit, ca toți cei de origine. Era una din caracteristici, era zgârcit, nevoie mare. El, deci, trebuia să se ducă la bărbier pentru ras. Până când s-a inventat jiletca. Când a venit jiletca, care nu costa scump și care puteai să te bărbierești singur, s-a bărbierit un pic. Era și problemele. Fraților, s-a făcut 8 fără 1 minut, uite că mai vine lumea. Dacă cine va veni cu urmă, riscă să stea în picioare sau mai sunt scaune. Da, și picioare nu scăpăm. Eu aș vrea, înainte de toate, să vă spun așa, confidențial, nu sunt într-o stare de sănătate foarte bună. M-am retras la Mănăstirea Țigănești 8 zile și m-am întors pentru dumneavoastră chiar astăzi și aș vrea să nu mă tormentați prea mult și nici să nu mă țineți de 10 ore, da? Bun. Mă așez și mă lansez discuția ca să vedem de ce e vorba. Bine ați venit în seara asta. Mă numesc Nase Samuel pentru cei care nu mă cunosc. Mulți dintre voi văd că sunt pentru prima dată aici în internet. După cum știți, după cum am vorbit majoritatea noi, anul acesta am lansat o serie de întâlniri cu oameni care cunosc Armânean, să spunem, sau oameni prin care, a căror părere contează pentru mine. Și am considerat, din motive obiective, spunem noi, că primul nostru invitat ar trebui să fie domnul profesor Neagu Giuvara. Unul dintre motive este că este la origini, are o origine română. Al doilea este, bineînțeles, stilul său inconfundabil care face ca orice conferință să fie extrem de interesantă și, în ultimul rând, bineînțeles, cunoștințele pe care le are despre comunitatea noastră. Tema acestei conferințe, am spus-o, va fi istoria armenilor și identitatea, să spunem așa, ce crede fiecare. De ce această temă? Însăși, printre noi, tinerii, există încă nelămuriri. Trăim, să spunem așa, într-o perioadă în care se manifestă o așa numită criză identitară. Ce suntem, de unde venim, lumea nu prea știe, există un vid de cunoștințe, asta este adevărul, din păcate. Și am considerat că pentru a limpezi puțin în mințile noastre aceste necunoștințe pe care le avem, pentru a ne clarifica puțin problema armânească, să chemăm oameni care ar putea să ne spună câteva chestii. Acum, unii dintre noi pot fi de acord cu ce vor spune acești oameni, unii dintre noi nu pot fi de acord cu ce vor, dar totuși am considerat că mai bine să ascultăm pe cineva care a studiat puțin fenomenul decât să... Na, trebuie mai întâi să asculți alte vremi pentru a ajunge să lași propriile tale păreri. Și de aceea am invitat în seara aceasta pe domnul Giuvara. Acum, cred că vom începe prin prezentarea dumneavoastră, toate că vorbesc că marea majoritate vă cunosc. Sunt sigur că există și câțiva care este tot. Vă rog să evitați cuvintele superlative. Un obicei românesc care... Nu, dar este adevărat. Noi am și trimis prin grupurile noastre pe internet o descriere a noastră, pentru că până la urmă, dacă cineva te onorează să calcă pragul, e bine să știi cine este persoana respectivă. Dar în ciuda acestui fapt, există oameni care credem noi că ar mai avea nevoie de o mică lămurire asupra persoanei noastre. De aceea, considerăm de ce încep cu doar repetare și o serie de întrebări. Fiecare va pune întrebări care le crede legate, bineînțeles, de Armânean. Deci, aceasta este unul dintre lucrurile la care trebuie să-ți arăți și toate, majoritatea întrebărilor, sau chiar toate, trebuie să fie legate de Armânean.
Vă mulțumesc și încă o chestie. Am văzut că domnul Civara vorbește, are un timbru destul de puternic al vocii, dar în semn de respect vă rugăm să respectați celălalt. Vă mulțumesc. Eu am să vă scol în picioare, de mă așez din când în când dacă ostenesc, dar îmi place să văd persoanele cărora le vorbesc. Am o mică observație inițială, ați vorbit de conferințe, nu o să fac o conferință, fiindcă n-am pregătit nimic. Eu am venit ca să am un contact cu dumneavoastră, să răspund la anumite întrebări. Și nu istoria, de pildă, aici avem o istorie a domnului Cardula, o istorie a românilor și asta eu am scris și eu ceva despre istoria românilor, dar în caz am coordonat la Paris, cred, una din cele mai serioase lucrări despre a români în franceză, lucruri care nu exista în limba franceză, în anii 1980, la Paris, cu 6 istorici sau filologi români care se aflau în străinătate, anume marele romanist Cicerone Poghirc, bizantinistul Petre Năsturel, orientalistul Matei Cazacu, pe urmă venea articolul meu, pe urmă austriacul care are o strămoașă româncă, domnul Max, care are două, Paifus, dar care are două prenume. Da, Venearelor, sau Paifus, care a scris lucruri foarte serioase și importante despre românii de actual 18, așa, 19-lea, și se termina cartea cu un articol de etnologie, sociologie, cum vreți să o numiți, a unei tinere armânce cât se poate de autentice și recente, în sensul că tatăl ei, e vorba de Mihaela Bacu, tatăl ei era român născut în nordul Greciei și care venise în România, a făcut studii, a făcut și închisoare, a scăpat, a ajuns, mă rog. Deci această Mihaela Bacu, cu studii în Franța și în Statele Unite și lucrând atunci pentru o fundație americană, a făcut un articol extrem de atât de obiectiv că, de pildă, doamna Caragiu Marioțeanu a găsit că mergea prea departe, era prea pesimistă, pentru ea armonimea dispare și așa mai departe. Ea pur și simplu s-a plasat ca un observator occidental care se duce în regiunile unde mai sunt armâni și face un fel de diagnostic, nu? Un asemenea diagnostic aș putea să-l fac și eu, dar foarte pe scurt, în sensul că m-am dus acum, când era în 89, deci sunt 18 ani, în curând, m-am dus într-unul din centrele cele mai vii și numeroase, ca să zic așa, de aromâni, și anume Aminciu pentru armâni, Metsovo pe grecește. M-am dus acolo fiindcă aveam o recomandare de a întâlni pe fostul primar al acestui oraș, de timp de 15 ani, care pur și simplu era un fost student în România, legionar, a fugit în Germania, odată cu rebeliunea din ianuarie 41 și miracol, cum s-a descurcat el să se întoarcă în Grecia și să fie pușă, iertați-mă, adică să nu apară că a fost și eu german, faptul că ieșea dintr-un lagăr, fiindcă nemții au pus și pe ei în lagăre, nu? Cu asta însemna un fel de carte de vizită că el era și într-adevăr nu luaseră parte la nicio acțiune violentă, nu făcuseră război alături de nemți, ci s-a întors în Grecia, a reluat cetățenia grecească și a ajuns primar al acestui oraș
unul din cele mai frumoase orășele locuite de români acolo. I-am uitat numele, cred că Roja sau ceva așa chema, mă rog, n-are importanță. Nu mai era primar de un an, dar nu face negativ. De 15 ani au puse lucruri foarte bune pentru orășelul ăsta. Nițel poate prea modernizat, semăna cu un orășel elvețian. O splendoare, o regiune de munte, una alta, era un loc de vilegiatură, era foarte frumos. Eu vă povestesc puțin anecdotice, dar ca să vedeți totuși că sunt cu skepsis. Sosesc acolo, e prima dată în viața mea că mi-am petrecut ziua de naștere singurel, printre străini, printre lumea necunoscută. Era deci 31 august 1989. O vreme ploioasă și răcoroasă și eu plecase numai cu un fel de mic impermeabil, de nimica toată, tremuram de frig, sosesc în orașul ăsta necunoscut, hai să-l caut pe domnul Roja. Și mă opresc la primul hotel. Pe ce limbă îți vorbesc, că nu știu greaca, am ciripit pe englezește. L-am răspuns, mi-a răspuns pe englezește. Îi caut pe domnul primar, păi să știți că-l găsiți la numărul cu tare, dăm un telefon acolo, niciun răspuns. Păi îmi zice hotelierul, dacă nu l-ați găsit acasă, să știți că e la cafeneaua cu tare, în josul străzii. Plecat în josul străzii, ploua, era frig, și am sosit la cafeneaua acolo, am rugat să se strige dacă domnul Roja este în sală, nu era. Mi-am zis ce să fac, mă întorc singur la hotelul meu și eu ce vedeam? De pildă vedeam niște bătrâni lângă biserică, înșirați așa, 3 bătrâni în costumele tradiționale, îmbrăcați negru, când am trecut pe lângă ei, au tăcut. Eram străinul care îi spionam. Vreau să seama. Așa zic, dom'le, dar ori mai fi sau nu mai sunt români aici, am zic eu. Și întorcându-mă către hotel, în fine, văd o etichetă, în fine, la un fel de butic, cum zice dumneavoastră acum, de nimica toată, unde se vendea macaroane și biscuiți și țigări și ce. Și Ovlahos. Păi ăsta dacă afișează că e vlah, intru înăuntru, era un băiețaș care cumpăra nu știu ce, aștept să iasă ăla și îi adresez pe românește. Zic, eu sunt român, în a ta ești vlac. A început discuția, bineînțeles că nu înțelegeam jumătate. Da? Eu îi zic, mai sunt a român, atunci nu zic, stați! Zic, dacă sunt toți a români, mă întorc la hotel și dacă sunt toți a români, îl întreb și pe ăla. Bine, am înțeles că și hotelierul era a român și imediat îl cheamă pe tațul care... Atunci să vedeți scena care este impresionantă. Bătrânul care nu mai era în câmpul muncii, vorbea numai românește. Cu nevasta. Proprietarul hotelului și cu nevasta, care toată ziua vorbea numai grecește, vorbea mai mult grecește decât armâna, nu mai vorbea armâna decât cu părinții. Era și băiețașul de 15 ani, care mai înțelegea puțin, dar nu mai vorbea. Și eu, cum sunt umblat în toată lumea, mi-aduceam aminte de o carte pe care am citit-o despre cum a dispărut limba provansală în Franța. Exact aceeași situație în orașul Forcalquier, înregistrat în 1927 de un istoric el original din Provența și care suferea de chestia asta, unde suntem acum cu limba noastră bătrânească, la Forcalquier, capitală de județ din Les Basses-Alpes, cum se numea pe vremuri, acum și acolo să știți că tâmpenii administrative există și acolo, nu numai la noi românii. Toate județele din Franța care aveau bas, adică jos, au fost schimbate. Nu s-a mai... județul Basses-Alpes s-a transformat, s-a numit stai, cum este? Au reușit să pună în loc de bas, să pună ot. Nu știu cum, ot Provence sau ceva așa. A fost ot Provence în loc de Basses-Alpes, știi? Adică ot Provence. Nu mai avem Basse-Loire, avem Loire inférieure.
Nu mai avem fine. Unde era Basă, s-a suprimat. Basă, fiindcă că era... și ridicole chestiile. Bun. Și la Forcalquier, în cartea acestui Auguste Brun, am găsit, sau găsisem înainte chiar de a fi la Metzovo, exact aceeași situație. Și anume că în 1927, bătrânii nu vorbeau decât provansala între ei, strigările la vânzări, de pildă, la pește sau la nu știu ce, să striga încă în 1927. Când eu eram un băiat de 11 ani. Deci, vedeți, e contemporaneitate. Bătrânii vorbeau numai provansala, puțină franceză de cât era nevoie că am învățat la școală, nu știu mai ce. În fond, învățaseră franceza ca un străin, ca un român care învață franțuzește. Impresionant. Și asta să știți că era pentru o treime a Franței. Francezii nu vor să recunoască lucrul ăsta. Țara lor, eu am făcut studii în domeniul ăsta, în 1789, în timpul Revoluției franceze, jumătate din Franța nu vorbea franțuzește. Decât clasele de sus care învățau pentru a ajunge, și de altfel nici nu ajungeau foarte departe. Iar așa am făcut o socoteală, guvernul Franței în timpul regalității, peste 80% numai de la nord de Loară. Alții 20% de altfel mai mulți străini angajați de regele Franței decât meridionali. N-am găsit în tot veacul al XVIII-lea decât 3 miniștri din meridionali care erau cardinali. Ca și când ar fi trebuit să treacă prin biserică, prin anticamera biserică, ca să îndrăznească să fie în guvernul Franței. Deci, vedeți, deci aceleași lucruri se întâmplă acum, adică cum am văzut că murea limba asta provansala în 1927, exact cum descrie el acolo. Bătrânii vorbesc provansala, cei care sunt în Câmpul Muștii vorbesc provansala cu părinții, dar între ei franțuzește, și chiar nu mai învață limba provansala copiilor, că le e teamă că îi dezavantajează în carieră. Asta în Franța. Așa că să nu ne mirăm dacă grecii care sunt ai dracului, acolo vieților la români, de acolo le e și frică. Dovadă, vă spun, acei bătrâni armâni de la biserică care au tăcut când am trecut în fața lor, eram spionul. Lucrul e foarte dureros, fiindcă dacă într-adevăr și statul român care s-a angajat așa de mult în veacul al XIX-lea cu școli și așa mai departe, aici intervin acum la, în fond, ceea ce aș dori să știți și dumneavoastră, cum văd eu problema asta, adică a relațiilor armânilor cu România de la nord de Dunăre. Cine dintre dumneavoastră a făcut studii de drept? Ridicați mâna. Auzi, o singură juristă printre doi. Bun. De ce? Fiindcă am să vă fac puțină teorie de drept. În România, în general, se face o confuzie între ce este națiunea, ce este statul, ce este națiunea, ce este limba, ce este poporul. Sunt noțiuni foarte vagi. Și, în general, se consideră că cine vorbește românește aparține națiunii române. Nu e adevărat, fraților. Din punct de vedere juridic și istoric, națiunea nu este limba. Culmea este că suntem poate singura țară din Europa, fără cele trei țări baltice, unde statul s-a format în jurul unei limbi. Peste tot, în altă parte, veți găsi mai multe limbi într-un stat. V-am vorbit acum 2 minute de Franța. Franța era multilingvă acum 200 de ani. Bineînțeles, toate dialectele de la nord de Loara, din ce numesc francezii langue d'oil, adică acolo unde se spune oui, și cele de la sud, care nu era o linie dreaptă, pleca de la Bordeaux, s-a urcat sus până la Limoges, cobora în jos pe la Forcalquier și mai departe, care era mai multe Languedoc, fiindcă acolo în loc de oui se spunea oc. Languedoc.
au izbutit franțuzii cu mania lor de uniformitate și așa mai departe să distrugă această superbă limbă provansală, care a avut o literatură mai veche decât literatura franceză și a dat oameni mari, dar de la veacul al 16 ani încolo, încetul cu încetul, mă rog, regele Franței, mărimea Franței, și a făcut ca clasele superioare să adopte franceza și așa mai departe și n-a mai rămas limba vorbită decât în popor. Vorbeau și de multe ori cei care aveau o moșie sau ceva ca să vorbească cu... Dar clasele superioare se franțuzisează, încetul cu încetul. Deci, vedeți că, iată exemplu cu Franța, nu vă mai vorbesc și de Anglia, de Marea Britanie, unde, iarăși acolo, și ei încă mint, fiindcă anglosaxoni erau minoritari în Marea Britanie. Anglosaxonii erau minoritari, dacă socotești Cornouailles, țara Galilor, Scoția și Irlanda, unde tot aveau, peste tot aveau dialecte originare, vechi, înrudite cu bretona din Franța, și care încetul cu încet au pierit și acolo. Fenomen, de altfel, extrem de interesant, aproape bulversant, ca să folosesc un cuvânt care a intrat la mod acum, când eram eu copil în România, nu exista. Militarii ziceau buliversant, adică era un fel de, cum să spun, contaminare cu bulibașa, probabil, de buliversant. Capitanii mei la regiment erau buliversați. Bun, acum văd că a intrat în limba curentă. De ce vreau să spun că sunt bulversat? Că dispar aceste, cum să spun, legături cu trecutul mai repede decât ce-am crede. Dar reviu la definițiile mele. Numai noi, românii și cele 3 țări baltice, ne-am format un stat pe bază de limbă. Peste tot altceva, în Spania, în Franța, în Marea Britanie, până și în Germania este fenomenul invers. Nu toți cei care vorbesc limbă germană au făcut parte din națiunea germană, care s-a format cu multe buliversări în decursul istoriei și, în fond, numai aproape în același timp, noi, în veacul al XIX-lea, Imperiul German, format de Prusia, încetul cu încetul, nu? Altfel, țările de limbă germană, Bavaria, Württemberg, Austria, cei din Elveția, nu au făcut parte din națiunea germană. Dacă îl întrebi pe un elvețian de limbă germană, dacă e german, te aruncă cu ciocanul în cap. Se fixează. El e elvețian de sute de ani. De totdeauna. Faptul că vorbește nemțește e altceva. Deci să nu confundăm limba cu națiunea. Definiția națiunii este un grup care a trăit aceeași istorie și care vrea să trăiască împreună. Francezul au cuvântul le vouloir vivre colectiv. Să ai dorința de a trăi împreună. Și să ai o istorie comună. Și atunci, indiferent de originea etnică. De aceea ai în Elveția 4 limbi și toți sunt elvețieni. Și cei de limbă germană, și cei de limbă franceză, și cei de limbă italiană, și cei de limbă romanșă, care sunt mai minoritari, care seamănă în exemplu cu româna, care este una alta persecutate, care a rămas printre alții. Nu? Deci 4 limbi pe o singură națiune. Ori această idee la noi, în veacul al XIX-lea, când am început să redescoperim pe frații noștri de alt dialect, ea considera că sunt români. Mă iertați, erau frați noștri, să zicem, frați vitregi. Frați vitregi, trăit cu o completă istorie diferită de noi. Adică dacă iei Muntenia și Moldova, dar și Transilvania cu, mă rog, regatul ungar care a făcut ce a făcut acolo, dar a
a modificat mentalitățile. Moldova și Muntenia, cu tot trecutul lor medieval, de state relativ independente sau în orice caz autonome, n-au avut legătură cu românimea din ce în ce mai răsfirată, care trăia la sud de Dunăre. Și unde sunt de altfel două categorii. Cei care sunt mai aproape de Dunăre, așa, din Timok și așa mai departe. Ei vorbesc aceeași limbă ca peste Dunăre. Deci, dialectul nord-dunărean. Numai armânii și megleno-românii și istro-românii, ei sunt o altă categorie. Că avem aceeași origine, oarecum, adică venirea unor coloniști romani peste o populație tracică, dinarică, la noi dacică, să știți că aici iarăși o idee foarte răspândită și am văzut și adevărate reviste care lansează ideea noi traci. Nu, noi nu suntem traci. Marele romanist de care v-am vorbit, Adeneaur Cicerone Poghil, că a scris articole întregi, dar văd că nu sunt luate în seamă de majoritatea istoricilor. Se pare că limba, puținele elemente pe care le avem pentru a judeca de limba dacomeziană, adică din Dacia și de Dunăre, puțin în Dobrogea și o fel de la nord de Muntele Balcan și mai departe, era aceeași limbă. Dar nu era limba tracă. Ce dovezi aduce Poghil acolo? Mai întâi de cuvintele care au rămas nu se potrivesc prea mult. Și mai cu seamă, numele de toponiere, numele de localități și numele de oameni care s-au mai găsit, antroponimele și mai cu seamă numele de zei. În Tracea sute de zei. Dar noi foarte puțin. S-a mers chiar până a spune că avem un singur zeu, ne facă... Bun, e puțin exagerat, dar în orice caz, la daci, dacomezienii, după punct de vedere de limbă, au foarte puțin zei, deci aproape monoteiști. Când Tracea aveau sute de zei și numele regilor lor, pe care le știm, nu se potrivesc. Prin urmare, nu era aceeași limbă. Era o limbă tot așa de diferită de tracică, care, ca și tracica de iliriana, era altceva. Un alt savant, și domnul Slușanski, mai precizează ceva, el crede că, contrar părerii foarte răspândite la albanezi, că ei se vor ilirieni. De ce? Fiindcă în cărțile antice, Iliria cobora până în Albania și mai departe. Dacă se ne luăm după limbă, se pare că ei vorbesc o limbă care seamănă cu dacomeziana noastră. Ei făceau parte din aceeași zonă de limbă ca Dacia și Mezia, albanezi, la originea. Mă rog, astea sunt dispute savante. Deci, ce vreau să spun prin asta? Armânii sunt, deci, resturile unei colonizări romane, începute cu vreo 300 de ani înainte de ocuparea Daciei. Că de îndată ce au învins romanii pe macedoneni și au început să pună piciorul în ce va deveni peninsula balcanică, au început și colonizări din asta și mai cu seamă, din punct de vedere strategic, faimosul drum de la Durazzo la Bizanț, care va deveni Constantinopol, deci mai seamă la Imperiul decadent, la sfârșitul Imperiului, când era o capitală la Constantinopol, drumul de la Durazzo la Constantinopol era o magistrală, ca să zic așa, din punct de vedere strategic. Aici iarăși fac o mică paranteză, dar amuzantă, tot așa, care am aflat-o de la un savant italian, Giuliano Bonfante, care ne-a explicat la o conferință la Paris, când era secretar general al Fundației Carol, cum se face, prin ce miracol, că cuvântul latinesc plicare, care a dat pe franțuzește plie, adică a te îndoi,
A dat în românește, a pornit dintr-un loc în altul, a plecat și la spaniol legat, care înseamnă a sosit. Exact inversul. Explicația pe care o dă, ne-a dat acest filolog italian, e fantastică, dar foarte interesantă. Și de altfel, de luat ca regulă, în sensul că foarte multe din cuvintele pe care le-am luat de la romană, de care ne-au rămas, sunt de origine militară. Totalmente, pentru că eram colonizați și că cine ne-a învățat mai întâi latina a fost legionarii aia, capitanul de legionare, capitanul de legiune. Și atunci ce zice el? O legiune care pleca din Italia către Spania pleca cu vaporul. Vaporul, iertați-mă. Corabia. Corabia greco-indă. Și atunci când se auzea strigătul, comanda, plecare, însemna, strângeți velele. Deci sosim. Și a rămas la spaniol legat, înseamnă sosim. O legiune care pleca din Italia către Dacia, afară de bucățica de drum pe care o făcea de la Otranto până la Durazzo, cu, era să spun iarăși vaporul, cu corabia, restul se făcea pe jos. Și când s-auzea strigătul plecare, era îndoirea corturilor. Plecăm. Deci, vedeți cum se transformă lucrurile în amintirea. Revin la problema generală. Deci, voi și eu la origine, dacă vreți, de acum 200 și ceva de ani, armânii sunt resturile colonizării și care eu cred că a fost foarte intensă de-a lungul acestei căi strategice de la Durazzo până la Bizanț și în împrejurim, nordul Macedoniei, nordul Greciei au fost colonizate în mod foarte serios. Se vede la tipul fizic, fraților. Am fost în Albania. Albanezul e relativ mai blond, mai roșcovan, cu altă culoare de ochi, pe când armânul după acolo e negricios ca voi toți. Deci înseamnă că e altă origine etnică. Albanezii care, mă rog, de ce erau ei la origine, ori că sunt mezieni, ori că sunt ilirieni, nu știm prea bine ce sunt, dar au ceva aproape asemănător cu rasele germanice. Tenul roșcovan, de multe ori și părul deschis, când ai roșii sunt mediteraneeni puri, cu seamănă cu italianul de sud. O blondă văd că se uită strâmb la mine. Bineînțeles că există încrucișări, Joana, că a existat întotdeauna. Dar vorbesc un timp mediu. Timpul mediu este negricios la armâni, deci este într-adevăr decolonizați cu colonii de oameni din Mediterana. Bănuiesc în mare parte, ca și la noi, la nord de Dunăre, eu cred într-adevăr că au venit destul de mulți coloniști din Italia de Sud pentru motivul că țărănimea se răcea. În epoca când a fost colonizată Dacia, este o perioadă când latifundiile romane se răcesc pe țărani, fiindcă folosesc sclavi. Extinderea Imperiului era așa de mare că mereu sosea cu miile robi din toate țările, și din Africa, și din Germania, și de peste tot. Ăștia erau folosiți ca muncitori la câmp și fostul vecin țăran care era acolo prefera să se angajeze în armată sau să colonizeze Dacia. Asta ar explica de ce eu cred că în regiunile care au fost adevărata Dacie romană, care nu e toată România de azi, care te seamănă, și așa, sunt fel de legende. Dacia romană era Oltenia, o bucățică mică din Muntenia și jumătate din Transilvania. Asta era Dacia. Poate o parte din Banat. Ori,
iarăși vă fac niște revelații care nu sunt în cărțile care circulă de obicei. Un diplomat român din faimoasa familie de origine grecească la Hovari, i-am uitat prenumele, care era ministru plenipotențiar în Elveția, prin anii 30-40, era și un etnolog amator. Și el a avut o idee genială. Și anume, pentru prima oară în istoria etnologiei, s-a folosit de grupurile sanguine. Și a cerut la statul major român harta României cu grupurile sanguine. Adică unde sunt mai mulți grupul B, unde sunt mai mulți grupul A, unde sunt mai mulți AB, O. Și băgați de seamă că descoperirea aceasta a lui la Hovari nu a fost folosită de atunci că acum s-a făcut atâtea progrese în subdiviziunea ale acestor 3-4 grupe sanguine care ar permite o și mai mare fineță în... Dar, deja, ce a putut el culege atunci, a făcut un fel de hartă. Ce grupuri sanguine avem în România? Și dacă iei județele secuiești, exclusiv grupul B, care este majoritar în Asia. Iar sudul Transilvaniei și Oltenia, aceeași evidență de grupuri ca în Italia. Nu poate să fie un simplu hazard. A existat la noi o colonizare masivă. Dar vă o spun cronicarii romani, când spune ex toto Imperiul Roman, că au fi adus și din Siria și de peste tot, dar eu cred că au venit destul de mulți din țărănirea din sudul Italiei, ceea ce și explică de ce limba română e cea mai apropiată de dialectele din Puglia, care este sudul Italiei. O regiune săracă, și astăzi săracă, unde trebuie să pleci multă lume. Și să știți că e de ajuns să-ți vină 10.000 de persoane, ca după 2000 de ani să fie milioane. Să vadă cu albanezii care au plecat la un foarte mic grup și sunt acum 15 milioane sau nu știu câți. Se mulțește foarte repede o nație. Deci, încă o dată, originea voastră, și adică a românilor și originea românilor de la nord, e oarecum similar, adică un aport de sânge de coloniști romani peste niște populații înrudite oarecum cu ale noastre. Deci, în fond, originea este cam aceeași. Iar asta explică și de ce nu explicațiile foarte culmea, că era un mare savant Filipide, dar care a adus apă la moară ungurilor, pretinzând că limba română trebuie să se formeze la sud de Dunăre, că altfel nu s-ar explica de ce seamănă cu a română. Este o aberație. Seamănă cu a română, fiindcă ingredientele amestecului sunt aceleași. Nu trebuie să-mi vii să spui că au plecat românii din peninsula balcanică ca să treacă Dunărea din nou, că atunci aduce apă la moară ungurilor. Care este o aberație, fiindcă sunt niște dovezi. Uite, am văzut de recent un document al regelui Ungariei din 1075 care dăruiește niște sate pe Tisa de Nord, deci în regiunea Bihor, unui proprietar, bineînțeles maghiar, dar numele celor 3 sate pe care îi numeră acolo sunt toate românești. Care eu zic că dacă veacul al 11 erau până acolo, dincolo de Maramureș, cum era să vină, cum spun ungurii, aduși și că păstori din sudul Dunării, zice, complet aberantă și mă miră, dumne, până acum continuă să repete același lucru în cărțile lor de istorie. Că au fost aduși ca să colonizeze Transilvania. Adică vă închipuiți păstori a români aduși și imediat pe urmă găsim Silva la Corn, adică cum? A adus pe păstori în păduri. Românii, în primele documente, îi găsim în păduri, frate. Românii de la nord de Dunăre. Adică în dungrăvi înconjurate de codri mari împotriva invaziilor călare a tuturor turanicilor, că au venit pe rând. Hunii, avarii,
toți ăștia au venit călare. Urmă, frații noștri cumani care au stat mult la noi și acum eu pretind că avem sânge cuman. Bun. Toți ăștia veneau călări și, prin urmare, românul de la nord de Dunăre se adăpostea în interior de mari, imense păduri. De aceea mai toate documentele ungurești, primele care vorbesc de Silva Blacorul, mai multe altea. Adică pădurea română, ce pădure? Că erau județe întregi împădurite. Dar vă gândiți că și Muntenia a rămas. Nu s-a golit Muntenia în epoca barbară. Altfel, cum am avea codrul Vlăsiei și județul Vlașca? Ce înseamnă codrul Vlăsiei? Vlăsia, Vlasi este pluralul slav al cuvântului Vlah. Deci codrul Vlăsiei, care era uriaș, mai multe județe, codrul Vlăsiei era codrul în care se adăposteau Vlașii. Când slavii au coborât și-au pus mâna pe văile de râuri, gândiți-vă la seria de râuri, Ialomita, Dumbrumita, Prahova, Drăgătă, sunt slave, înconjurate de nume de râuri mai mari, toate antice. Oltu, Dunărea, Siretul, Prutul. Interesant. Asta iarăși un lucru pe care Cicerone de Pochet mi-a atras atenția asupra lucrurile acestea. Care va să zică infiltrațiile slave erau în general în câmpii, că ei erau, slavii n-au fost invadatori cu arma în mână. Ei au fost grupuri de plugari, care au plecat în regiuni mult mai sărace și mărșinoase și mai departe, din Polonia sau din Ucraina Real, încetul cu încet au coborât la unde era pământ rodnic și s-au instalat pe văile rodnice și în câmpii. Așa a început slavii. Și ai noștri, încetul cu încetul s-au apropiat de ei, că iarăși așa, savanții lingviști dovedesc că intrările, adică, cum se cheamă asta în lingvistică, cuvintele de origine slavă la noi sunt intrate destul de târziu, că limba română era deja cristalizată, adică toată morfologia și sintaxa limbii române este latină. Și slavii n-au venit decât cu vocabular. Ei n-au... Și ca să se întâmple așa, înseamnă că limba noastră era deja cristalizată. Deci la anul 900, 1000, atunci au început să se amestece vlachii cu valachii din Muntenia, Transilvania, Moldova, cu slavii. Și bineînțeles că i-a romanizat. Că asta este una din forțele extraordinare ale poporului român în nordul dunărean, îi asimilează pe toți. Pe toți, încetul cu încetul, toți cei care trăiesc pe aceea, imediat sunt românizați. Bun, acum revenim la cazul veacului al XIX-lea, când, și încep să mă încălzesc când dați voie să fac un extriptiz, când în veacul renașterii noastre naționale, deci 1840-50, descoperim din nou pe frații noștri din Balcani, de unde în timpul veacurilor mereu n-a venit câțiva, fiindcă am avut oameni de origine macedo-române. Cuvântul, după cum știți, este nepotrivit, că nu sunt majoritari în Macedonia. Trebuie să vorbim de armâni, nu macedo-români. Dar avem deja în epoca medievală câte unul, câte doi, care ne dăm seama că aveau un nume sau o poreclă care dovedea că erau veniți de la sus de Dunăre. Da, astea erau cazuri excepționale. Sau atunci cei care au mers în Ungaria, din care, de pildă, să trag personalități ca la mitropolitul Andrei Șaguna, a cărui familie se stabilise deja cu vreo 2-3 generații la nord de Ungaria, la granița cu Ucraina subcarpatică. De acolo a venit familia lui Șaguna, în Transilvania.
și mai sunt și alte familii, bineînțeles, destul de multe, această imigrație de așa punctuală n-a contat. Ceea ce a contat a fost momentul, să zicem, cu Zavodă. Cu atât mai vârtos cu cât ministrul educației la Zavodă, cine a fost Bolitineanu. Ori Bolitineanu, o să chema Bolitineanu, fiindcă tatăl era arendașul unei moșii la Bolintinu, dar numele lui îl cunoaștem acum, am scapă de gând, dar era un nume tipic armânesc, care va să zic că bunicii lui Bolitineanu erau 100% armâni din locurile de unde au fi venit. Ori el imediat a influențat probabil și de atunci s-a luat o anumită hotărâre de a îi ajuta pe acești frați de la sud de Dunăre să învețe, dar ce li s-a învățat? Li s-a învățat româna nord-dunăreană. Aici sunt nițel de părerea domnului Barba, care a observat cu drept cuvânt că dacă România de acum 150 de ani ar fi avut inteligența să finanțeze școli în limba, dialectul local, pentru ca să-l mențină, ar fi făcut un bine. Ori învățând pe acei oameni limba de la nord de Dunăre, care nu le putea folosi acolo unde erau ei, că trebuia să folosească mai seama în timpul Imperiului, asta e culmea, sub Imperiul Turcesc au fost mult mai liberali, cu toate naționalitățile. Când au venit naționalismele, naționalismul grecesc, naționalismul albanez, naționalismul sârbesc, ăștia nu au mai acceptat pe acești, cum să spun, concetățeni de-ai lor, dar de o limbă străină, care s-apucau să învețe o limbă a unui stat străin. Deci îi considerau ca un fel de act dușmănos. Și mi s-a povestit în Grecia de către oameni care au pățit-o. Au făcut liceu românesc. Când a făcut serviciu militar, era trecut pe carnetul lui analfabet. Adică nu făcuse liceu grecesc. Prin urmare, nu s-a făcut un serviciu în sensul întăririi acelei minorități, că am devenit minoritar după sute de ani, încetul cu încetul, știți, este ca un fel de mare care urcă și Armânia au fost niște insule din ce în ce mai mici, zice, e o tragedie, dar o tragedie care trebuie să o iei cum este. Ori noi am făcut gestul acesta că i-am considerat absolut identici cu românii de la nord. Rezultatul care a fost? Că noi nu am făcut decât să formăm elite întregi care nu-și aveau locul acolo și care majoritatea dintre ei au venit la noi. Era aproape ca și când noi am fi făcut din atins să aducem cât mai mult de așa, că sunt muncitori, sunt onești, sunt și îi aducem la noi în țară. Slăbind situația lor în noile state care se creaseră, adică în Grecia, Albania, Bulgaria, Serbia și așa mai departe. În 1912-13, când cu pacea de la București, iarăși guvernele noastre au făcut o greșeală, guvernul conservator, și anume că în loc să oblige statele cu care tratam, adică Serbia, Grecia, Bulgaria, să le oblige în tratat de a, cum să spun, menaja, de a, iertați-mi cuvântul neologism, de a ocroti minoritatea de limbă română, nu s-a făcut aproape nimic, decât o scrisoare anexă că se angajau ei că să facă să regă și lucruri care n-au făcut-o, adică n-au respectat. Și, dimpotrivă, aici poate că voi șoca pe unii dintre dumneavoastră, faptul că am luat din Bulgaria atunci
sudul Dobrogei, adică faimosul cadrilater, după părerea mea, a fost o greșeală politică. Noi ne-am pus în cârcă vecinul de la sud, cu care eram frați de 1000 de ani, dacă nu chiar mai mult. Românii de la nord de Dunăre s-au întâlnit întotdeauna cu Bulgaria, în Evul Mediu. De la Bulgaria, prin intermediarul bulgarilor, cum să spun, ortodoxizat religia de la noi din țară, e clar. Dacă n-ar fi fost Imperiul Bulgar, primul, proto-bulgar, care să vină până la noi, noi nu am fi fost legați de Biserica de la Constantinopol. Adică prima religie care a venit la noi este de limbă latină. Dumnezeu, cruce, biserică, etc. Deci, acea brumă de religie care se continua din popă în popă, ca să zic așa, acolo în vlăsiile alea care au existat în timpul Evului Mediu, până când a venit Imperiul Bulgar, pe la 800 și la noi, lucru pe care mari istorici ca Iorga, Bănescu, toate, au încercat să o critice, să o tăgăduiască. Nu, bulgarii n-au venit. Stați, fraților, ce rușine este dacă a venit bulgarii până acum? Nu, noi avem niște, să vă spun de că și continuă acum, avem niște taburi, așa, care sunt intrate în reflexele noastre. Nu vrem să vedem istoria așa cum este. Dacă n-ar fi venit o primă, cum să spun, ocupare politică bulgărească până în inima noastră, de altfel, istoriciște vorbind, au fost totuși istorici care au contrazis pe Iorga cu argumente foarte valabile. Cine a dărâmat faimoasa împărăție avară, care era în Ungaria de azi, de sute de ani, mare putere. Da, o mare putere care încetul cu încetul ca toate să bacceleze, ca să zic așa, și care a picat dintr-o dată. În ultimii ani, avea până la 8-lea, între 797 și 801, atacată din două părți concomitent de francii lui Carol cel Mare, care au ajuns până la Tisa, și de bulgarii, care au ajuns și ei până la Tisa. Cum era să ajungă ei până la Tisa, numai trecând prin fosta Iugoslavie? Nu. Au trecut și până la e clar. Și de asta explică, de altfel, de ce, dintr-o dată, când s-au creștinat bulgarii, chiar în veacul ăla s-au creștinat, atunci au pus și la noi legătura cu Constantinopolul și cu Biserica Bizantină. Și de atunci au venit toate cuvintele slave în biserică, care sunt oarecum de organizare, vlădica, popă, strană, sunt sute de cuvinte legate de religie, dar care sunt de origine mai recentă și venite prin intermediar bulgar. Ori dacă ne-am închipuit că de-abia când se naște România, adică țara românească, de-abia atunci noi am copiat niște instituții bulgărești. De ce? Noi le-am luat deja dinainte. Le-am luat deja dinainte. Și primele voivodate românești, țara românească, au fost sub influență bulgărească, este un lucru clar. Ce rușine este chestia asta? Noastră știți că Bulgaria au avut un patriarh cu 1000 de ani înainte. Exact 1000 de ani. În 925 și noi în 1925. Că asta este istoria. Că pe urmă s-a dărâmat, că pe urmă săracii au fost complet ocupați, că au devenit pașalâc, că a dispărut toată aristocrația lor și nu știu ce, că era după aceea să-și pierdă naționalitatea, era altă lucru. Deci, noi, privind-o Iorga al nostru de sus, considerăm că bulgarii sunt niște stâmpiți, stați puțin. Ei au avut o istorie glorioasă la începutul Evului Mediu. A fost primul stat care a mâncat din Imperiul Bizantin și care a constituit un stat la sfârșitul veacului al VII-lea. Cu 600 de ani înaintea noastră. Asta e istorie. Deci
Știți de joc cu concepțiile. Bun, revenim la cazul al român acum. Deci, iată că noi am făcut poate un pas greșit, dar, și aici este un dar foarte important. Cei dintre moșii dumneavoastră care au venit în 1913-14 și de atunci încolo, după acel tratat, ei au venit considerându-se că în momentul când pun piciorul în România devin români. Nu au venit ca niște muncitori străini care să vină în România. Ei au venit cu mentalitatea că vor fi români dacă nu erau înainte. Dacă și erau înainte și în orice caz au devenit români. Și acum vă dau exemple din familia mea. Familia mea pot dovedi oarecum prin documente că e venită între 1770 și 1780. Sunt deci 240 și ceva de ani de când suntem veniți în țară. Să mă credeți că bunicul meu, Trandafir Juvara, diplomat de carieră, foarte inimos, foarte muncitor, membru fondator al Ateneului Român, el e unul care a avut inițiativa și care a scos la Paris în 1880 primul album macedon-român. Dacă iei albumul macedon-român acela vechi de la 1880 scos la Paris în franțuzește, ai să vezi acolo că toți cei care îi răspund la scrisori, Cher Monsieur Juvara, așa? Și de altfel e pus, el a fost, nu s-a ascuns atunci, și spune secretar al acestei lucruri, a fost că a avut nevoie, că era tânăr numai de 30 de ani, tânăr secretar de legațiune la Paris când a făcut treaba asta. Bineînțeles că a pus un, se pare, pe Vea Urechea, sau nu știu care celebritate de la București, în fruntea cărții, ca și că... Dar el a fost unul care a făcut această carte. Asta înseamnă că avea sentimentul că coboară de acolo și că trebuie să facă ceva în Occident ca să se atragă atenția asupra acestei minorități din Balcani. Dar vreți să mă credeți că bunicul meu, pe care l-am cunoscut până la vârsta de 19 ani, eu, niciodată nu mi s-a lăudat că e macedon-român. Niciodată. El a făcut treaba, dar nu era încă moda să te lauzi că ești român. Iertați-mă, dar știți că e o modă. În veacul al XIX s-ar putea chiar că ei aveau, le infiltraseră grecii un fel de sentiment de inferioritate, nu se lăuda că e valah, vlah, cuțovlah. Nu. De îndată ce a venit România a devenit român, bunicul meu era român și nu îmi pomenea de originea lui valah, fide, vlah. Foarte interesant. Deci, lucrurile cam stau așa. Părerea mea este că nu poți să ceri acum armânilor care sunt în România, cei 40.000 sau 50.000 câți vor fi, să pretindă a fi o minoritate, ca minoritatea bulgară sau sârbească sau armenească sau așa mai departe. Nu! Pentru că ei, când au venit la noi, au venit cu gândul că sunt români și că vor deveni cetățeni români. Și că dintr-o dată limba se va confunda și cu naționalitatea și cu cetățenia. Așa văd eu problema. Dar că istoricește vorbind, armânimea nu a făcut parte din istoria României, asta iarăși este o certitudine. Asta vreau să văd. Este o nuanță aici. Dar fiind frați de-ai noștri din Sud, în momentul când vin la noi, se fac români. Când pun piciorul, adică cu intenția de a deveni cetățean român. Deci nu mai poți, după 100 de ani, să vii să spui, nu, eu vreau dreptul să fiu reprezentat în Parlament. Nu e corect. Ai venit la noi în țară ca să fii român, nu ca să fii minoritar muncitor. Mă iertați, eu cred că cam atât am să răspund, eu pot să răspund la întrebări, dar am întrebat deja prea mult cât e. Am vorbit un ceas. Uf! Da. Dar atunci vă rog să nu v-aș cere decât să fiți, cum să spun, vrednici de
de strămoșii voștri, care au fost în general oameni, e trist de spus, dar mult mai muncitori, mai economi, mai cinstiți decât românul de la nord de Dunăre. Așa că să continuați cu tradițiile voastre și o să faceți bine națiunii românești de acum. Alt sfat, nu știu ce să vă dau, nu? Să nu vă pierdeți încă. Părerea mea este că, fiind cetățeni români, cum să spun, onești, cinstiți un alta, asta nu vă împiedică să vreți să păstrați mai întâi dialectul și tradițiile specifice ale lui. Într-un sens, e cam exagerat ce vă spun, și maramureșenii au tradițiile lor și un fel de limbă gândițel mai diferită și pânățenii la rândul lor. Deci, aveți o datorie morală de a vă păstra, fiind în același timp cetățenii români fideli, dar să vă păstrați tradițiile din țara de unde veniți. Cred că este important, fiindcă sunt foarte diferite de cele de la noi. E clar. Mult mai influențate de turcisme, de grecisme și așa mai departe. Deci e altceva decât folclorul nord-dunărean. Altceva? Tatăl meu îmi spunea că în satele din Turcia, unde erau numai români, deși spuneți că am venit în România sau s-au reconstruit în români, n-am încercat deloc să combine cu populația română. Cine se discuta cu cetățenii statului român erau învățați Da, dar asta poate să fie un reflex destul de firesc, în general, chiar pentru cineva care vine din altă provincie, în general. Nu-ți place, îl consider că e un străin. A venit în Franța, e foarte curent asta. Un tip din nordul Franței, când vede pe un marseiez, să uită la el așa, ca la să nu-l vadă. Așa că nu e de mirare, nu? Pe de altă parte, chestia de care v-am vorbit adineauri, că la mijlocul veacului al XIX-lea am început noi să spunem armânii sunt români. Dar, vă citesc tot din familia mea, când frații străbunicului meu, care toți trei împreună, erau trei frați, au fugit la Paris în 1848, că erau liberale acolo unde erau ei la Brăila, făceau parte din mișcarea liberală, le-a fost frică și ca mulți alții au fugit în Occident, plecat la Paris. De altfel, vă mai dau amănuntul ăsta. De acolo au revenit cu ortografia Juvara de J. Mi-e scris acum. De ce? Cum se scria numele ăsta de Juvara? Înainte, ca noi să adoptăm alfabetul latinesc. Mai întâi, în Grecia se scria Tsuvaras. Știți că, printre posibilii mei strămoși, dar nu am nicio filiație sigură, se știe, de pildă, în antologia românească a lui Etache Papahagi, spune la index acolo, de Juvara, neam de celnici români, din regiunea Cutare, din regiunea Ardela, din regiunea Pindului. Neam de celnici, ce înseamnă? Că erau oarecum seniori în regiunea aceea. Și au avut cel puțin două serii de luptători împotriva turcilor. Unul pe care marele savant francez Émile Legrand îl situează că a fost omorât de turci în 1672 și care este Nicolo Juvara. El a cules Legrand poezia grecească care vorbește de Nicolo Juvara. Papahagi dă versiunea românească, armânească a aceluiași Nicolo Juvara. Și ceea ce este interesant, că am confruntat cele două versiuni
au câteva elemente comune care dovedesc că sunt pornite dintr-o sursă comună, de pildă faptul cuc, lai cuc, țecând scujale, cu steale și așa mai departe. Adică evocarea cucului și stelele și așa mai departe le găsești și în versiunea grecească și în versiunea românească. Și aici văd, să nu tragem concluzii de filozofie sau, cum să spun asta, de psihologie a popoarelor. Dar e foarte interesant totuși. Versiunea grecească vorbește de izbânzile lui Nicolo Giuvara. Îl laudă, cum a învins, cum a făcut, cum a ales. Versiunea românească vorbește de omorârea lui, de nenorocirea. Ori la început, probabil că în popor, ori pe grecește, ori pe armânește, trebuia să fie un același cântec unde se vorbea și de victoriile lui și până de felul cum l-a omorât acel muzulman Dilicuș, șef de bandă muzulmană. Deci, cum scria grecul numele acesta? Că grecii n-au sunetul G, nu l-au grecii. Scria Tsuvaras. O Nicolo Tsuvaras. Armânii noștri, dacă ar fi scris chiar pe vremea aceea, dar n-au scris pe vremea aceea, a fost cules de papahagii din bătrâni, dar recent, acum 100 de ani, să zicem, nici măcar. Când noi aveam deja alfabetul latin. Deci l-a scris G-I, cum scriu italienii. Că în fond, noi când am adoptat alfabetul latinesc, în anii 1860, și chiar înainte, așa pe apucate, care ne-a fost modelul Italia. Și deci, sonoritățile care înainte le aveam în caractere specifice, asta din chirilică, de pildă G de la Giuvara, nu există nici la sârbi, nici la bulgari, nici la ruși. Ei nu au pe G. Ăsta îl avem noi românii. Și deci românii inventaseră o literă în alfabetul chirilic care nu există la sârbi sau la ruși. Și care era ca un fel de furcă. Ăsta era G. Deci se scria Giuvara așa. Când au venit la noi în țară, în chirilice. Cu G și formă Giuvara și cu, mă rog. Interesant este că ramura din care se trage tânărul ăsta, care are 2 metri și jumătate în fața voastră cu un aparat de fotografiat, Matei Chilimanu Giuvara, care este nepotul de fiică a marelui chirurg Ion Giuvara, e ramura din Moldova a familiei noastre, dar care, dacă o găsești în documente, tot Giuvara e chemat, adică scris așa. De pildă, actualul nostru ministru de externe, Mihai Răzvan Ungureanu, a scris o cărțulie despre boierimea română de la începutul veacului al XIX-lea în Moldova. Și acolo el, mă întreb dacă n-a exagerat puțin, a transcris cei care au fost strămoșii lui, care au fost făcuți boieri de la 1830-40 în Moldova, a scris Giuvara cu DJ, cum scriem noi. Cum scriem noi. Fiindcă așa este, în cirilică era G. Moldovenii știți cum spune, ei se uită pe jam, îl doare în genunchiul, domnul general, au pronunțat așa și deci a rămas Giuvara ta ei în loc de Giuvara. Dar tot Giuvara sunt și ei. Vă vorbeam de ortografia. Probabil că străbunicul meu și frații lui amândoi, când au privilegit în Occident, fatalmente a trebuit să adreseze unor consulate turcești ca să aibă o hârtie, un pașaport. Turcul cum transcrie un G? Djibouti, Giurgiura, deci. Și ei s-au întors, deci, cu pașapoartele alea scris așa și s-au gândit pe urmă ca să se distingă de alții, probabil, și să se păstreze. Când 20 de ani mai târziu s-a adoptat, nu 20, 15 ani mai târziu s-a adoptat alfabetul latin, ei au păstrat totuși ortografia asta
în loc de gâi. Da. Multă lume, adică dacă mă duc la poștă și spun că și dacă cumva nu m-a văzut la televizor, tânăra poștăriță nu știe ce e aia dâjânsă. Mi se pare că e foarte bizar. Am probleme cu chestia asta când îmi dictez numele, da. Bun. Vreau să vă spun că aceea începusem cu emigrarea sau cu fuga strămoșului meu la Paris în Pașoft, că întorcându-se în România, au avut ambiții politice, imediat. Cei doi frați ai străbunicului meu, cel mai mare, chemat Trandafir, ca pe bunicul meu. Numele e, la 3 generații a fost de și primul care a venit îl chema la sfârșitul veacului. Probabil că e un nume frecvent la armă de acolo, dar bineînțeles, grecesc de ori, e Triandafilos, nu? Trandafir, floarea. Acel Trandafir, era unchiul bunicului meu, când s-a prezentat la alegeri în 1858 pentru adunarea care avea să le aleagă în 59 pe Cuzan. I s-a făcut opoziție de către candidatul conservator că nu e român. Care va să zic că încă atunci, în 1850 și ceva, ei nu considerau că cineva care a venit din Balcan, că e Cuțovlac sau că e Gheto, Alzheimer, nu? Era, și atunci a trebuit să vină cu dovadă că după regulamentul organic era venit în țară cu cel puțin 50 de ani înainte de regulamentul organic, deci după cum v-am spus, înainte de 1780 și că se căsătorește cu o pământeancă. Deci a trebuit să facă dovadă că se naturalizase români. Și culmea este că același proces i s-a făcut fratelui său când a vrut el în 1877 să fie deputat și primar de Brăila, fratele Tache Juvara, iarăși i s-a făcut proces de nu-s români. El a venit cu rezultatul tribunalului de la Frațu, din 1858. Eu am hârtiile astea, adică le are un văr de-al meu, ca să dovedesc că cum erau lucrurile atunci. Pe urmă a venit problema asta cu că suntem aceeași, cu totul aceeași. Dar vă repet încă o dată, cum să spun, ultimul meu cuvânt, care este din momentul ce s-a considerat că sunteți români și acolo și că veniți în țară în calitatea asta, nu se mai poate vorbi că sunteți minoritari. Asta e părerea mea. Bun, altă întrebare? Vă dai cuvântul. Știți ce v-aș ruga? Mai spuneți și ce meserie faceți sau ce studențime faceți sau ce? Sunt student la comercial, da? Sunt inginerie și vreau să vă întreb, mai devreme am zis că am venit din Macedonia, din Grecia, din Bulgaria, în România, au venit cu gândul că sunt români. Da. Familia mea se trage din Salonic. Adică să nu știu. Acum trebuie să știu ceva. Bunicul meu a avut sora care a venit în România. Bunicul meu este român. Păi da, e același lucru, adică Salonic sunt recunoscuți că minoritate a română, clar. Da. Nu minoritatea română. Nu înțeleg întrebarea. De ce face deosebire între cine ar veni de la Salonic și cine ar veni din Munții Pindului? Vreau să explic familia mea de un pic. Vine din Salonic, acum trece în Macedonia. Macedonia știe. Da. Sora bunicului meu a venit în România, în 920 și ceva, când a fost Marea Migrare. Sora lui a venit aici și dumneavoastră spuneți că cei care au venit în România din Macedonia sau din Grecia au venit cu cădută să români. Păi așa cred. Dumneavoastră puteți să mă tăgăduiți acest lucru. Credeți că au venit de părere. De ce, logic vorbind, de ce dacă sora lui gândea că e român și el nu gândea că e român?
fapt și solul de unitate. Iar putea să fie românul, dar Aici facem psihologie. Eu zic că, în general, cei care au venit cu gândul că fac parte din Marea Națiune Românească, că deci pun piciorul în țara asta, care este un stat care o să-i ocrotească mai bine decât statul grecesc sau altul, și deci nu poți să pretinzi acum că ești minoritar. Care este criteriul care considerați dumneavoastră? Poate vă și cumpărați, se oferea pământul. Deci, perioada aceea, Bine. Suntem români. Interesele totdeauna interesele. Dar care considerați dumneavoastră că este un criteriu sau un set de criterii care delimitează o minoritate? Deci, iată, dacă se îndeplinesc aceste criterii, este minoritate. Nu se îndeplinesc, nu este minoritate. Mai întâi, criteriul mai simplu este ca el, adică cel care se consideră minoritar, să se considere ca făcând parte dintr-o etnie diferită de etnia majoritară din țară. Să spunem că acest criteriu este îndeplinit, cel puțin în cazul majorității celor prezenți aici. Să zicem. Dacă cineva nu e de acord. Dacă definiția unei națiuni, cum a spus dumneavoastră, mai îmi permiteți, a fost că are două elemente. Un grup etnic care au în spate o istorie comună și dorința lor, voința lor de a-și păstra și de a se considera o națiune diferită. Dacă aceste două elemente sunt întâlnite de către noi, atunci ar fi îndreptățit să ducem acest test. Da, bine, dar eu v-am răspuns adineauri la chestia asta și e un răspuns oarecum. Bunicii noștri au venit aici, cum a spus dumneavoastră, datorită faptului că guvernul român în acea perioadă a promovat ideea și mesajele au fost că toți românii care vorbeau acest dialect considerat atunci a limbii române erau români. Da. O parte dintre ei au crezut și au venit, sau chiar dacă au crezut, nu se știe, dar poate au venit, cum spunea colegul meu aici, poate au venit din anumite interese de securitate, poate, sau de avuție, alții au rămas. Cei care au rămas acolo, îi considerăm români sau au rămas? Ei, pe cei care au fost acolo, decât să-i considerăm ca niște frați și vitregi care sunt în afara țării noastre, dar nu sunt deveniți români. Cei care au venit în țară și au acceptat cetățenia imediat, ei nu poate după 100 de ani sau după 70 de ani să vină să-mi spună eu sunt o minoritar, după cum spune colegul dumneavoastră, fiindcă nu am aceeași istorie cu dumneavoastră. Dar de pildă în Franța, când ne vin din toate țările de lume, vin algerieni, vin tamuli, vin de toate, dar din momentul ce este naturalizat, el trebuie să se considere francez și nu mai poate să vină cu pretenția că el face parte din minoritatea tamulă. Ok, de acord. Nici o aluzie. Ai un nume care seamănă cu un neam din Asia. La întrebarea colegii noastre aici, ați extins problema acesta moralității, ați subextins-o la responsabilitatea noastră, a tine generații, de a ne păstra limba, dialectul, de a ne păstra tradițiile obiceiurile care ați recunoscut sunt diferite în raport cu, să spunem, tradițiile românilor de aici. Dacă această moralitate, cu acest aspect la moralitate, o avem noi în tine generație, nu considerați că avem nevoie de instituții și instrumente care nu să ne permită să păstrăm acest element, pentru că dialectul, de exemplu, eu am șansa, sau noi am avut șansa cei de aici, să nu se vorbească de către cuvântă, de către părinții din română. Astăzi, în română. Nu știm dacă asta se va întâmpla și cu noi. Noi nu... Adică cu copiii voștri. Da, poate... Eu v-am spus, trebuie să vă considerați că ca niște, depinde de dumneavoastră ca să vă mențineți niște tradiții foarte diferite de restul populației, dar același lucru ar putea să o spună și cineva care este originar din Basarabia sau din Bucovina sau din Banat și care are niște tradiții, niște cântece, niște chiar cutume care sunt diferite de cele ale
bucureșteanului. Da, bineînțeles că diferența este mult mai mare la voi. Dar de dumneavoastră depinde ca să vă creați instituții, mai întâi să nu aveți 10 asociații care se bat cap în cap, iertați-mă. Trebuie să aveți, dacă se poate, o anumită unanimitate și să luptați cu guvernul român pentru ca să vi se dea tot ce trebuie pentru ca să păstrați aceste tradiții. Noi suntem asociații diferite care avem o percepție diferită asupra istoriei și originii noastre, pentru că cei care consideră că sunt albini și sunt altceva, se consideră ca români și nu au venit în România, au venit pentru, să spunem, altfel de interese, nu cele neapărat de identitate. În schimb, cei care acum spun că sunt români și apartenența la comunitatea română este doar un efect secundar, ei sunt rezultatul, să spunem, propagandei care s-a făcut de către guvern în secolul XIX și, în consecință, asta ne separă. Cei care caută rolul istoric dincolo de ceea ce s-a întâmplat până în, să spunem, perioada de Cuza, și cei care au acceptat mesajul transmis atunci în perioada respectivă, l-au asimilat, s-au identificat și l-au asumat. Pe asta spun și eu, același nu-mi spuneți altceva. Dar deci din momentul ce, admițând chiar că este eronat, dar din momentul ce au crezut deja că fac parte din aceeași familie mare, aceeași neam, în momentul când au pus piciorul în România și că au românească, ei nu mai pot copiii sau nepoții sau strănepoții lor care reprezintă o unitate separată din interiorul țării. Nu sunt de acord cu așa cu chestia. Nu, eu doar am întrebat care e criteriul. Dar mai dați dumneavoastră așa, mi-e teamă că este o contradicție logică în ceea ce spuneți. Afirmația 1. Ei au venit ca viitor români. Situația reală, ei nu sunt identici cu românii. De aceea, aici cred că, din punct de vedere istoric, este o mică deosebire. A fost un val al celor care au venit la sfârșitul secolului XIX și care, într-adevăr, au acceptat în totalitate, inclusiv căsătoriile mixte, iar cei care au venit după 1912 s-au constituit ca enclavă de sine stătătoare, cum a subliniat colegul, refuzând aceste căsătorii. Pe de altă parte... Aici îmi spuneți un lucru care îl ignoram, zice, spuneți. Pe de altă parte, nu putem să negăm, acum, să mă ierte prietenii mei, eu cred că sunt în proporție de 12% Macedonia, deci sunt într-un fel obiectiv. Dispariția unei limbi, care este o tragedie indiferent că e valabilă pentru macedonezi sau pentru provansali. Dispariție, printre altele, este valabilă și pentru rușii din Poveni din Dobrogea. Deja copiii celor de vârsta noastră, nu știu dacă mai știu rusește. Dar aceia, fiind primind statutul de minoritate, au dreptul la școli cu predare în limba lor, la instituții care să le prezerve aceste caracteristici. În momentul în care armânii renunță la ideea de minoritate, din momentul acela ei pierd niște pârghii care le permit să introducă nu școli cu predare în armânească, dar măcar școli cu predare a limbii armânești. Mi-e teamă că nu există nicio școală de genul acesta în România. Constanța, școala numărul 12, există o școală. Bine, dar aici eu am putea avea aceleași rezultate prin presiune asupra guvernului pentru ca să vi se dea și fonduri și clădiri și nu mai ce, pentru ca nu să faceți școală integrală în dialectul adus, dar cel puțin ca cei care coboară din dumneavoastră să aibă o oră sau două pe săptămână de învățat, dacă nu cumva au învățat în casă. În mare parte e responsabilitatea părinților să îi învețe
Un copil, să știți un lucru, e un lucru care lumea nu realizează asta suficient. Eu care am trăit 23 de ani în Africa, unde fiecare vorbea 4-5 limbi, fiindcă erau așa de amestecați ca etnii, copilul învață multe limbi foarte ușor. Deci nu este greu ca un copil mic să știe în același timp foarte bine și dialectul și limba principală. Deci, dar asta este totuși datoria părinților, nu puteți să cereți. Iar mai târziu, pentru istorie și pentru perfecționare și pentru o anumită literatură în a română, ar trebui ca să cereți să existe posibilitatea de ore de dialecta român în anumite școli, cum exact acolo unde există o concentrare, cum este cazul județului Tulcea sau... Dar problema e că statul întreabă, bine, dumneata ce, dar dumneata cine ești? Ești o persoană juridică? Ești o structură distinctă cu care eu să discut? Nu, dumneata ești președintele Asociației Arnurilor și din momentul acela începe acea prăpastie care implică timp, energie și care nu duce la nimic. Tocmai de aceea acești oameni vor să aibă un statut juridic ca minoritate care are drepturi celelalte. Eu cred că ar fi o anomalitate să avem în Parlamentul Român, pe lângă minoritatea ucraineană și bulgărească și să avem și cu cea română. Eu găsesc că ar fi o contradicere cu ce am urmărit în veacul al nostru și cu contractul moral pe care l-au făcut cei care au venit și la sfârșitul veacului al nostru, dar și după 1913. Ei au venit considerându-se pe drept sau pe nedrept ca români și că odată ce au pus piciorul în România, vor deveni cetățeni români. Deci nu poate a doua generație pe urmă să spună nu m-ați sprijinit destul, mi-am pierdut limba, e vina voastră. Nu. Cred că nu se poate. Altă întrebare, uite, tutuia. Ar mânca blondă. Da, 100%. De ce faptul că sunt cetățean român, loial, mă împiedică să fiu o minoritate din punct de vedere etnic? Și ungurii sunt cetățeni români, mai mult sau mai puțin loial, asta fiecare. De ce etnia se confundă cu cetățenia? Pentru că am spus că suntem cetățeni români, da? Suntem cetățeni români, dar suntem români. Ca și etnie, dar nu ca cetățenie. Că pașaportul ăsta e român. Da, dar nu cereți niște drepturi, nu cereți să aveți reprezentare parlamentară, nu cereți... Puteți să vă considerați pe cel mai altfel decât românul din Banat sau românul din București, dar nu cu drepturi aparte. Fiindcă atunci cădeți în situația ungurilor din Transilvania, care ar vrea autonomie. Dar știți care este paradoxul instituțional? Pentru că asociațiile române au solicitat instrucție, deci educație în limba română, măcar anumite ore. Paradoxul instituțional este că ei răspund, asta nu suntem, dar nu vă putem da. S-au făcut acest demers și așa nu răspunde ca de cauză. Bine, eu iau notă de chestia asta și eventual o să vorbesc cu cei care sunt la guvern, dar din păcate eu iau alte preocupări acum. Dar în fine, când o trece furtuna, vă promit să vorbesc cu Tăricianu și de chestia asta, că poate că nu are de... Deci care este instanța care v-a dat un asemenea răspuns? Instanța pe Ministerul Educației, Ministerul Finanțelor. Deci nu, în legislația actuală care reglementează dreptul la patru persoanelor minoritate, da? Prevede lucru. Deci, noi, ca etnie distinctă, că suntem o etnie distinctă, nu putem înlătura aceste drepturi, limbă, cultură, decât dacă sunteți... Exact, deci cum ziceți următorul. Nu aveți statutul dobândit ajutor de minoritate națională, nu puteți beneficia de măsurile de protecție ce sunt conferite persoanelor aparținând minorităților naționale. Atât, deci legislația actuală reglementează decât măsuri de protecție pentru persoanele care aparțin minorităților ce sunt consacrate de iurea. Cele care există de fapt, când suntem noi, nu au niciun drept. Și atunci cum să ne considerăm? E interesant ce spuneți, am să iau notă de chestia asta, ca să vorbesc dacă am prilejul. Nu e bună, dar spune bine. Asta se duce totul, la nimic altceva.
practic, noi nu am solicitat să dobândim statutul de minoritate ca să avem un reprezentant nu să promovăm și să ne consolidăm. Dar pentru conștiință etică, vrem să ne păstrăm ființa etică, nu vrem să se piasă. Interesele politice, vrem cu Parlamentul. Mihai. Vorbiți puțin mai tare, că poate că colegii noastre de acolo, de la ușă, n-aude ce ai spus. Da. De la dumneavoastră înțeleg că a românii nu sunt români. Dar că acceptând să vină în România, ca fiind comunitate națională. Dar ăștia am fiind ca un fel de lipoveni care au venit aici, recunoscând că sunt români. Stai puțin, iarăși faceți confuzia cu limba și cu... Când am spus că nu... N-am spus că nu sunteți români, fiindcă în definitiv am spus că nu au făcut parte din națiunea română, din națiunea română. N-ați făcut parte, adică strămoșii voștri, n-au făcut parte din națiunea română care s-a născut încetul cu încetul de la Basarab Întebeitorul și Dragoș Vodă și știu și mai ce, lanțam, s-a făcut maioneza asta românească, care de altfel să știți că e destul de extraordinară, fiindcă când a făcut România Mare în 1918, s-au adunat provincii care nu se vedere niciodată împreună. Și dacă comparați cu ce s-a întâmplat în alte țări, care tot așa s-au născut, s-au renăscut, s-au mărit după tratatul de la Versailles, noi suntem singurii în care de bine de rău lucrurile s-au petrecut bine. Bănățeanu și cu Basarabeanu, care n-aveau nici în câini, nici în mânică, din punct de vedere istoric, decât că vorbesc aceeași limbă, au putut face din același stat, gândiți-vă și la detaliul ăsta extraordinar, că Ionel Brăteanu, care a avut și el păcate multe, dar care era genial ca politician, el când a văzut de pildă că nu poate să aibă câștig de cauză la Versailles în anumite chestii, el vroia o parte din Banatul sârbesc actual, nu vroia legea protectoare a minorităților și mai departe, a demisionat și pe cine a adus la putere ca să semneze tratatul de la Paris? Un ardelean? Pe Vaida Voivod. Gândiți-vă ce s-a întâmplat în Cehoslovacia sau în Iugoslavia, unde în 1918 știți cum se chema Iugoslavia? Adică care a fost țara care a fost admisă la Versailles ca nou stat? Se chema Regatul Sârbilor, Croaților și Slovenilor. Mai aveau un plus și niște macedoneni și niște albanezi, dar ca celelalte, cele trei principale etnii erau cu numele pus. Asta a fost regatul lor. Ori sârbii nu s-au purtat bine, iertați-mă, poate că aveți simpatie pentru sârbii și eu am învățat sârbește undeva în Belgia, mă interesează istoria lor și alta, dar din punct de vedere politic au niște responsabilități grave. Ei au considerat în 1918, cum aveau meritele, bineînțeles că ei făcuseră războiul urmos eroic. Nu uitați un lucru, de pildă, ei nu au făcut ca românii când ne merge prost, facem pace. Ei au plecat cu toată armata lor, au străbătut Balcanii, au străbătut Albania dușmănoasă ca să se îmbarce la Durazzo și să reînceapă războiul la Salonic. Ori ei au considerat în cauza asta că țara e a lor. Și că noua țară care se crease este Marea Serbie. Rezultatul a fost, știți, catastrofal. Când după vreo 6-7 ani, în 1927, a fost împușcat în plin Parlament șeful croaților și încă doi. Ce-a făcut regele Alexandru? Îmi pare rău că ne era simpatic, era căsătorit cu sora regelui nostru, Alexandru. Ce-a făcut? În loc să-i pedepsească pe sârbi că au făcut un asasinat și să-și dea seama că trebuie să dea drepturi mai multe acestor croați care
Erau mai puțin numeroși decât sârbii, dar între noi, fie zis, erau mai înaintați în civilizație. De sute de ani, din diverse motive istorice. Proximitatea cu Italia, cu Austria, cu Franța, mă rog. În loc să facă asta, pur și simplu a stabilit un fel de dictatură a lui, care a devenit o dictatură și mai rea a sârbilor, a schimbat numele țării, care a devenit atunci avea Iugoslavia. Care iarăși era un fel de minciună, că nu erau toți slavii de sud. De pildă bulgarii, după cea parte. Deci, numele era fals. No, asta ca să vă spun că noi românii, de bine de rău, avem multe păcate, dar România mare, care a adunat 20 de milioane de oameni, dintre care 12 sau 13 nu făcuseră niciodată parte din statul român, e totuși o reușită destul de extraordinară. În fine, aici asta am ieșit din subiect, dar totuși ca să vă spun că lucrurile sunt complicate și eu bat piua în același lucru. Dumneavoastră nu ați făcut, adică armânii și megleno-românii și isto-românii nu au făcut parte din istoria României. Dar în momentul când au crezut, cum credeam și noi, că sunt într-adevăr frații noștri și că vin la noi în calitatea asta, au pus piciorul pe teritoriu, au căpătat cetățenia, nu mai poate să ceară favoarea de minoritari, iar favorurile de care vorbiți, într-adevăr, ar trebui să ne luptăm pe plan politic ca să le căpătați identice cu ce au ăilalți minoritari, care sunt de multe ori mult mai puțin numeroși decât voi, cum sunt armenii. Armenii sunt câteva mii, foarte puțini. Dar au anumite avantaje. Da. Dar n-ai terminat poate cu... Da, vreau să văd numai dacă am înțeles punctul noastră de la vedere. Deci, acum înțeleg că dacă ceilalți români au o istorie, ceilalți armâni din Grecia au o istorie comună și o dorință de a fi împreună ca armâni, atunci ei nu sunt români, sunt armâni, având o istorie comună. Dar cei care au venit aici... Te opresc imediat. Asta e tristețea, că n-au o istorie comună. Deci, niciodată nu s-a creat în sudul Dunării, au fost câteva zeci de ani, când cu Buia Griva, cu nu știu ce, a descoperit istoricul Rezachevici că faimoasa, cum se cheamă asta, stemă cu cele 3 capete de negru, nu priveau Valahia de la nord de Dunăre, ci priveau acel mic stat care se formase în regiunea Albaniei, României, a familiei Buia Griva. Da. Dar a fost singurul moment când a existat o încercare de creare a unei... Afară de asta, au fost așa de, cum să spun, răspândiți și înconjurați de populații străine, că ei nu pot să se pretindă acum că au avut la un moment dat o grupare, cum să spun, o națiune armână. N-a existat niciodată o națiune armână. Nu. A existat o limbă armână, a existat poate o mentalitate de frăție acolo, chiar în una din poeziile astea culese de Papahagi despre Giuvara, alta decât Nicolo Giuvara, care cred că este cu un veac mai târziu, veacul al XVIII-a, frații Giuvara. Și acolo zice Giuvarați, la sfârșitul poeziei, Giuvarați și cior români bagă moartea pentru câini, adică printre câinii de păgâni. Deci, frați români, se considerau că există o frăție între ei, dar nu exista un stat și nu exista o istorie comună. Da. Deci, nu au avut o istorie comună a românii și români. Nu. Dar 10% din ei, cei care au venit în România, au avut voința de a fi împreună cu românii. Da. Deci, ei nu au dreptul să ceară minorități. Asta e Da.
Dar ce facem cu ceilalți 90% care sunt în celelalte părți? Putem să considerăm români, dacă nu au avut o istorie comună și nu au nici voința de a fi împreună. Noi putem considera români, fiindcă mai întâi ne certăm. De altfel, să știți că e unul din motivele pentru care văd că statul român de vreo 60-70 de ani umblă cu mănuși și nu mai apără deloc interesele armânilor, nici din, mai seamă, cu Grecia. Sunt convins că avem nevoie de comerț cu Grecia, că știu și eu mai ce, că acum avem nevoie de ei. Am avut nevoie de ei ca să intrăm în Europa, deci nu cumva să ne certăm cu Atena, știi? Dar n-a fost nici un guvern român de vreo 70 de ani încoace care să încerce să silească statele din Balcan să continue cu școli unde să existe ore de dialect armân în școli și așa mai departe. Să nu fie persecutați, că sunt persecutați acum. Dacă seama, în Grecia, sunt mult mai liberale în Albania și în Macedonia, unde sunt ore la radio, la televiziune și așa. Deci, noi ar trebui să silim guvernul de la Atena să facă cel puțin ce face albanezul și macedonianul. Da? De limbă. Dar nu-i chiar, e un dialect. E un dialect. Da, aici e o întrebare de cuvinte. Și când a fost de dialect, a românat dialect al Dacă ar trebui să facem cercetări de bibliotecă ca să găsim. Dar noi o luăm ca pe un fapt, ca pe un... Dar este... Bine, dar voi nu folosiți asta, asta e o idee care a venit cui? Cine, nu știu cine a fost primii. Au fost dintre români sau au fost dintre cei de la București care au zis dialectul? Nu, bănuiesc că savanții care au zis că limba română are 4 mari distincții, așa, ăștia sunt mari filologi, nu Filipide și alții, deci este daco-româna, e macedo-româna sau a-româna, megleno-româna și istro-româna, unde nu mai sunt decât câteva sute de vorbitori. Deci e o chestiune științifică. S-a spus, astea sunt dialectele limbii române. Dalmato-româna nu e adevărat. Limba dalmată, asta savanții au stabilit că acea limbă care, de fapt, a fost limba de origine a raguzanilor. Avem un document din veacul al XV-lea care este pasionant, și anume niște mari negustori italieni care vin să negocieze la Raguza. Și atunci, auzindu-i vorbind pe, ca să zic așa, adversarii, adică cei cu care negociau și care vorbeau dalmata, care este o soră a limbii române. Dar norocul științific este că un savant din Austro-Ungaria, dar cu nume italian, bănuiesc că era italian, stai că îmi scapă numele acum, cum îl cheamă pe ăla care a scris despre limba dalmată. O să-mi revină numele. El, pe la 1900 sau 1899, a aflat de ultimul vorbitor al limbii dalmate în insula Cârc. Cârc. Slave înseamnă, adică nu probabil, sigur, înseamnă cocoașă sau ceva așa, care a dat și în limba română, nu? Am ceva în Cârcă, nu? În insula Cârc mai rămânea un bătrân care vorbea limba dalmată. Și a scris tipul ăsta, Bartali. A scris o carte întreagă, 1000 de pagini, unde a restituit limba dalmată. Și atunci savanții văd că aceea nu este un dialect român, e o altă limbă, după cum sarda, limba sardă nu este, e o limbă diferită de dialectele italienești. Corsicana nu este un dialect italian, e o limbă, dar care seamănă foarte mult cu italiana. Așa și dalmata e la jumătate drum între italiană și română, dar nu e considerată ca o a cincea. Dar și ca să revin la povestea cu negustorii aia italieni,
care va să zică, deci, marea burghezie a Raguzei, care a fost o putere interesantă, nu? Care a reușit să facă ca și principatele noastre o înțelegere cu turcul ca să nu fie transformată în pașalâc. Au avut o situație de protectorat turcesc ca și principatele noastre. Dalmațenii ăla, la origine, erau de limbă, adică raguzanii aceia erau de limbă dalmată. Fiindcă italienii zic între ei, noi, dar ce limbă vorbește ăștia? Că parcă e italiană, dar nu este italiană. Deci, în orice caz, nu vorbeau încă o limbă sârbească. O montenegrină. E foarte interesant, dar, în orice caz, acea limbă dalmată a pierit complet, mâncată de slavi, iar celelalte dialecte ale noastre românești s-au dispărut încetul ca niște insule care sunt înnecate de ocean. Ați rămas numai dumneavoastră și tragedia este că vă omoară în Grecia și în alte țări și că o să rămână și poate rămâne din dialect și din tradiție, o să rămână numai la noi. Dacă vreți voi. Așa, considerați că este prea târziu o redeșteptare națională a românilor. Vorbesc asta din punct de vedere al reorganizării comunității din punct de vedere european, nu neapărat ca și formare unui stat, ci o reorganizare internă, o centralizare, să spunem așa, a românilor, dar în context european, de unitate de diversitate. Considerați că acum, în 2007, se poate vorbi despre un moment prea târziu pentru această, să spunem, ce s-a întâmplat acum 150 de ani cu popoarele din Europa, dar nu în jurul ideii de stat, ci în jurul ideii de limbă și cultură comună? Cred că, din păcate, cred că e prea târziu, văzând faptele pe care vi le povesteam și eu de la Metzovo, de la Minciu, unde copiii de 15 ani, acum 20 de ani, deja nu mai vorbeau armână. Deci dacă familiile de acolo nu se luptă ca să păstreze limba, din cauza vitregiei situației, pentru că îi persecută autoritățile și la alta, dacă ei nu se luptă, eu nu prea văd cum se poate face. Dar știți că s-a făcut un prim pas la Consiliul Europei, s-au luat niște rezoluții, una alta, și dacă și statul român s-ar implica puțin, tot așa pe bază că este o limbă soră și că să nu moară, s-ar putea să-i silim pe guvernele elenic, albanez și așa mai departe, ca să nu urmeze o politică, într-adevăr, de suprimare. E clar că ei, da, merg atât de departe. Grecii au stat deseori de vorbă cu grecii, sunt exasperați de ea. Nu există armă, și românii sunt niște greci care i-au fost siliți să învețe latina. Stai, dom'le. Nu, adică niște... Și culmea e că dintre cei mai ai dracului, dintre acești savanți elenici, sunt de origine română. E unul Lazaru, care a scris niște cărți foarte stupide. Ca să arate că limba română e, de fapt, mai mult grecească decât ceea ce este o minciună, adică ceva neștiințific. Știți dumneavoastră așa ce m-a învățat tot același savant italian de care v-am vorbit adineauri, Giuliano Bonfante, care sunt criteriile care să rețină acum, ca să se știe dacă o limbă face parte din familia cutare sau din familia cutare. De pildă, în momentul de față, s-a treabă. În epoca medresă discută de ce origine este de limba malteză. Înseamnă că acum are un stat independent, Malta. Limba lor este oare italianească sau e arabă? Criteriul care este? Zicea acest savant italian. Să iei corpul uman și rudenile. Și dacă iei în româna noastră trupul omului, de la părul din cap și până la unghiile de la picioare, totul, iertați-mă, afară de sexul feminin, este de origine latină sau unul grumaz de origine probabilă dacă. Restul totul este latinesc. Dacă iei rudenile, toate rudenile, tată, mamă, frate, bunic, unchi, nepot, totul este latinesc. Prin urmare,
Degeaba au venit veacuri întregi, că în momentul când Occidentul a redescoperit pe român pe la 1800 și ceva, îți spunea în general, da, dar cam 4-5 din limba lor sunt de origine turcă, greacă. Și era adevărat. Dacă luai numai dicționarul. Și noi ne-am dezbărat de majoritatea celor cuvinte, sărind peste cal, de altfel, că am adus atâtea neologisme din franceză, încât astăzi suntem năpădiți de neologisme. Dacă s-ar scula din mormânt Zilot Românul sau Dionisie Ecleziarhul, n-ar înțelege nimic din ce apare în ziarele noastre de acum. Eu am făcut o socoteală. Peste 70% din cuvinte sunt neologisme pe care le folosim noi. Și de multe ori le folosim cu toate că există un cuvânt neau alături, care este în același lucru. Dacă eu îl chem pe Chelner, că spun, doamne, ce cu pintecul al locului? El nu o să-ți răspundă bine îndată. Imediat. Este același cuvânt, dar nu e un neologism, știi? Nu se mai vorbește de primejdie, ci numai de pericol, și așa mai departe. Adică românul actual are predilecție pentru cuvântul care vine din străinătate, care este... Și acum, cu anglicismul, să știți că peste 50 de ani, româna va fi un fel de Esperanto bazat pe nu știu ce. Bun, altceva? Da, ai vorbit deja de 3 ori, nu mai poate că n-ai ce. Da, stai, că mai e cineva care vrea să... Istoric din punctual... Da, deci colegul nostru mă întreabă dacă cam când s-a fi născut limba sau dialectul a românească, nu putem să știm, fiindcă lucrurile merg așa de încet în istorie, poți să știi la ce moment a apărut cu tare limbă. De pildă, pentru toate limbile din sfărâmarea Imperiului Roman, adică cum s-a născut o limbă în Lusitania, adică în Portugalia, cum s-a născut mai multe limbi în Spania, fiindcă catalana nu e același cu castiliana și așa mai departe. În Franța iarăși s-au născut mai multe limbi, tot din vechea limbă. Cum putem ști la ce moment? În Franța avem un document care e faimosa Le Serment de Strasbourg, adică jurământul nepoților lui Carol cel Mare, Carol cel Mare, pe care francezii îl cheamă Charlemagne, de Carol Magnus, nemții Carol de Grosse, și amândouă națiunile să bat ca să spună că și pentru francezi e franțuz și pentru nemți e neamț. Nu e nici francez, nici neamț, e germanic. A? El vorbea acasă un dialect german, asta să știe, corect? El a, cum să spun, a urmărit să creeze școli și să latinizeze administrația, ca să spun așa. Dar el acasă vorbea, iertați-vă, nemțește. Dialectul francic era un dialect german. Asta încă la anul 800. Deci, vedeți, la 400 de ani de la formarea primului regat cu Clovis. Clovis, care e Clodovec, e un nume germanic, nu? Și aici deschid o ultimă paranteză ca să vă sperii. Eu scriu acum o carte ca să dovedesc că Basaraba nostru era jet pe jet cuman. Și să nu vă supere, după cum Clovis nu era galo-roman, Clovis era germanic și toți cei care au creat noi state pe vechiul Imperiu Roman, niciodată n-a fost făcut de băștinași. Fiindcă nu se poate. Băștinașii sunt doborâți din punct de vedere politic odată ce a căzut Imperiul. Asta nu numai la roman, dar în toată istoria universală. Și foarte curios cum românii noștri sunt așa de încăpățânați că ei, la gândul că Basarab, întemeitorul, nu era curat, născut din purtata împreunare de Traian și de Cebal, e păcat. Nu e adevărat. El era de origine cumană. Aduc cu fel de dovezi. Și nu numai el, dar o grămadă în jurul lui. Am descoperit că un sfert din boierii din primele 2 veacuri au nume cumane. Asta nu e întâmplător, fraților. El a venit cu un grup întreg. Și este legea, nu este o anomalitate, dimpotrivă. Asta e normalitatea. Populațiile băștinașe se ocupă numai de statul lor, de ceva, nu creează un stat. Statele sunt create de barbarul ăla care a venit călare și vrea să creeze ceva nou.
Asta e o lege universală. De ce noi o refuzăm la noi? Că bineînțeles era românizat și că va fi un adevărat patriot român. Asta e altă mâncare de pește. Dar până și în epoca contemporană, să știți că bunicul Lucian Rosetti, avem statuia lui aici, mare patriot român, adevărat patriot. Bunicul său era născut la Țarigrad, la Constantinopol. Deci e grec, curând grec. Patriot român. Este foarte probabil ca generația noastră, care se consideră români, peste veac să fie unii dintre noi, să fie amintit ca mari români. Un bidea. Un bidei cu Nick Moldoveniu.